Scandal pe palmierii plantați la Piața Unirii de primarul sectorului 3. Primăria Capitalei susține că nu i s-a cerut acordul și nici nu vrea palmierii acolo. Prin urmare, urmează să fie scoși astăzi, a anunțat viceprimarul Capitalei. Vor fi scoși palmierii astăzi. Centrul Capitalei București, capitala României, nu este nici Dubai și nu este nici grădina cu maimuțe a primarului Negoiț. Aceste lucruri trebuie să înceteze de astăzi. Colega mea Cezara Scutari a urmărit întreg scandalul și vine chiar acum cu detalii. Bună ziua, Cezara! Bună ziua! Peste o oră ar urma să vină o echipă de muncitori de la Primăria Capitalei care să extragă palmierii plantați aici în zona Pieței Unirii. De altfel, în acest weekend au fost aduși acești arbori exotici și primarul sectorului 3, Robert Negoiță, nu a ezitat să se laude cu ei pe pagina sa de Facebook. A spus că sunt aclimatizați, că ar rezista iernilor din București și că îi va împacheta dacă va fi nevoie, că a plătit în jur de 1000 de lei pentru fiecare palmier, cu tot cu TVA și cu transport. Însă, în urmă cu puțin timp, a venit aici o echipă de specialiști din cadrul Primăriei Capitalei, condusă de viceprimarul Horia Tomescu. El răspunde de altfel de spațiile verzi ale Capitalei. Dumnealui a spus că Nicu Șordan, primarul general al Capitalei, a dispus extragerea acestor palmieri în condițiile în care au fost plantați fără niciun fel de autorizație. De altfel, potrivit viceprimarului Horia Tomescu, nu ar fi singura lucrare făcută fără actele necesare de către Primăria Sectorului 3. Aici au fost mai multe lucrări de amenajare a trotuarelor și a spațiilor verzi și au fost date în rânduri repetate amenzi pentru Primăria Sectorului 3. Însă, în continuare, Robert Negoiță a continuat lucrările, cu toate că a primit aceste sancțiuni și nu a răspuns acestor măsuri de contravenție. Vom rămâne aici să vedem cum se vor desfășura lucrurile. Promisiunea făcută de reprezentanții Primăriei Capitale este că astăzi acești palmieri vor fi scoși de aici, din Piața Unirii, și vor fi dați înapoi către Primăria Sectorului 3. It's great. It's a great little walking area through here. It's beautiful. Yeah. We live in Miami, so we have palm trees. Everywhere. Everywhere. So we feel like at home when you see them. Yeah. It's good. It's nice. Do you think they will resist in the weather in Romania? We have colder weather than you have in Miami. You'll have to take care of them for sure, I'm sure. Because you get some snow, right? Yeah, we have snow in winter. I hope they make it. We'll see next time we come. Yeah. În fiecare dată trebuie aici spre muncă și am observat că este foarte multă mizerie. Deci curățenia nu se face, dar ne-au luat banii să pună palmieri. Curățenia contează mai mult decât 5 palmieri care costă cât 500 de zile de curățenie. S-a scos asfalt care era ok, s-au pus pavelele și acum ne încântă cu palmierii care probabil se vor usca până la toamnă sau îi va lua și îi va duce în altă parte și în alte locuri bine știute probabil. Este dezgustător. Despre acest subiect discutăm în continuare cu Diana Culescu, președintele Asociației Peisagiștilor din România. Bună ziua și vă mulțumesc tare mult pentru intervenție. Bună ziua, mulțumesc și eu pentru invitație. Aș face o precizare, sunt vicepreședintele filialei de la București. Vicepreședinte, vă rog foarte mult să-mi spuneți, în primul rând, am văzut despre ce vorbim, unde au fost plantați. Vreau să vă întreb estetic, în primul rând, era locul lor acolo? Cum vi se pare dumneavoastră? După care discutăm de condiții. N-are nicio legătură cu estetica și încalcă hotărârea Consiliului General al Municipiului București 128/2016, în care, de fapt, se spune că trebuie să obții avize pentru proiecte care schimbă în așa mare măsură imaginea orașului. Bun, deci clar, e vorba în primul rând de pașii aceștia procedurali, da? Este vorba despre niște avize ca să poată să fie plantați și este vorba despre niște condiții până la urmă să poată să fie menținuți acolo. Da. Am mai văzut alte cazuri la noi în România în care nu au rezistat. E posibil să avem parte de același lucru, același scenariu până la urmă și în acest caz? Cu siguranță vom avea parte de același scenariu. Din păcate, administrația publică locală care a făcut acest plantare a căzut în plasa de marketing a unei companii din Bulgaria care tot spune că a climatizat aceste specii.
la, mă rog, în zona aceasta. Din păcate, eu momentan nu am văzut toată Bulgaria plină de palmieri și mai rămăsese doar România să se umple de palmieri. Piața Unirii, în special. Da, mai ales la Piața Unirii, în mijlocul Bucureștiului. Dar asta ține și de ideea unui bun simț elementar. Toți înțelegem că palmierii aceia nu vor rezista la minus 20 de grade în timpul iernii, n-au rezistat nici la Constanța, n-au rezistat nici în sectorul 4 în urmă cu câțiva ani și aveți deja o mulțime de administrații publice locale care vă pot spune ce au făcut cu acei palmieri, dacă ei mai există sau nu. Dar chiar în sectorul 4 știu că rezistaseră doar 3, presupun că în momentul acesta nu este niciunul, nu? Nu am informații despre exact ce a rămas în inventarul ADP sector 4, cred că îi puteți întreba pe ei, dar cu siguranță știu că se chinuiau în fiecare an pentru că trebuiau să-i ducă în seră, să-i aducă din seră în spațiu public și așa mai departe. Și se pricopsiseră cu această treabă doar de la ideea unui primar. Doamna Culescu, v-aș întreba varianta aceea împachetării despre care vorbeau, că dacă cumva o să fie foarte frig, vin să îi împacheteze astfel încât să nu înghețe, ar putea funcționa până la urmă? Ca să înțelegem și noi exact, dacă pot fi protejați așa. Plantele în general mor, în primul rând, dacă le îngheață rădăcinile. Sunt foarte deci împachetarea n-ar face nimic. Da, atâta timp cât nu pot să împachetez rădăcinile, discutăm degeaba și pentru a face ceva în acest sens, tocmai de asta în sectorul 4 se plantau cu tot cu ghive și apoi se transportau iarna în sere. Deci clar, măcar asta era o variantă, chiar dacă era multă bătaie de cap, nu? Dacă era multă bătaie de cap pentru absolut niciun pic de avantaje, aș zice eu, pentru că de fapt aici discutăm de a îmbunătăți microclimatul orașului, iar aceasta este o intervenție pur și simplu ca să producă rumoare în spațiu public și să, nu știu, să câștige like-uri pe Facebook. Nu are nicio legătură cu ce ne trebuie nouă sau cu ce au nevoie plantele, practic. Deci, practic, e doar ceva inedit. Că mă întorc la zona estetică despre care vă întrebam prima dată. Că asta e impactul. Vedem palmieri în București, palmieri în Piața Unirii. Parcă sună cumva, ați văzut lumea își făcea selfie-uri acolo. Pentru că o imagine totuși inedită. E o imagine inedită, dar lumea își face selfie-uri și cu un calcan pictat. Nu doar cu un palmier, doar că își face selfie-uri și atâta. Banii pentru întreținere și pentru toată tevatura asta sunt dați din bugetul public pentru niște selfie-uri. Super! Doamna Culescu, acum ce ar trebui să se întâmple? Dacă vor fi scoși de acolo, ce ar trebui să se întâmple cu palmierii? Cum vedeți? Asta cred că cei care i-au pus vă pot răspunde. Nu știu dacă pot returna produsele. Nu, știu, nu mă gândeam dacă putem să-i ținem undeva astfel încât să poată să reziste. Nu știu, în principiu ca să reziste ar trebui ținuți într-o seră, dar din cunoștințele mele primăria sectorului 3 nu are sere. Sere care să poată să fie vizitabile, cum este, de exemplu, sera din sectorul 6 sau sera de la grădina botanică. Exact, ca să aibă un